Salutare și bine m-am găsit la un nou clip. Astăzi o să vorbim despre bumerang și ce se întâmplă cu el în momentul de față. Ok. Bumerang, mare puțin și o să se predea. Pentru că Cartoon Nitro o să ia față. Ce este Cartoon Nitro? Da, o să discutăm și în clipul de azi. Bumerang, dacă nu știți că m-am lansat, uitați aici cu poză. Da? România a ajuns până anii câțiva acum în anii care a ajuns și au avut o bubuitură foarte tare. Bun. Și a avut desene cu Ben. A avut multe desene tari, dar nu prea. Da, că nu știe. A avut multe desene. Hai să discutăm și despre Cartoon Nitro. Cartoon Nitro este un post american creat patata de acum atâta. Și a fost tare, este un care se derulează mai mult copii, da. Cam atât pentru acest clip, dacă v-a plăcut, dați-mi un like și subscribe, ne vedem în următorul clip, poate cu, vă dau spoiler, glume sensuale din desene, dați like, dați like, dați like.